Tbilisi. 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 Capitala Georgiei. Suntem pe malul râului Kura și după câteva zile în care doar a plouat și noi am avut mult de lucru, ne-am hotărât ca în sfârșit să ieșim să vedem și noi orașul. Am ieșit și înainte, că am fost la meci și la piață, dar... Bun, da, asta știți deja. Dar vrem să vedem locurile alea turistice și ce mai descoperim când luăm orașul la pas. Am luat-o pe jos de la cazare până spre zona cu cetatea Naricala. Și de acolo o să avem o perspectivă asupra orașului, pentru că știți că nu așa ne place să mergem în locurile alea mai înalte ca să avem așa priveliște de ansamblu. Am intrat deja pe străduțe înguste și în pandă ca să încercăm să urcăm la cetate. Uite, arată Naricala Fortress. Da, uite cum urcă mașina. Sus. Trebuie să ai tracțiune aici. Am ajuns în cetate. Am văzut o biserică. Asta e priveliștea de la cetatea Naricala. Se vede tot orașul de aici. Și pentru cine nu vrea să urce pe jos până la cetate, există varianta cu telecabină. Telecabine asta? În Georgia e plin de ele. Au ei o pasiune pentru telecabinele astea. Gondole. Telegondole. Cable car. Suntem deasupra orașului. Și pe acolo am venit, pe marginea râului. Și după am început să urcăm pe aici, pe lângă turn. Cetatea asta e din secolul IV. 4? Da. Da? Și a fost construită de perși. Acolo e balonul care se ridică deasupra orașului, dar nu zboară. Dar se plimbă oamenii cu Nu. el sau nu? Aia zic, se ridică. Doar se ridică Da, cu oameni în el? Cu oameni, da, da. Ah, ok, deci Se se ridică ridică doar undeva așa, ca să se vadă panorama. Da, și are un fel de funie, sfoară, care îl ține de pământ. Pământ. Și se ridică undeva la, nu știu cât, 100 metri, poate. Și până aici urcă și telecabina. Imediat lângă cetatea Naricala se află Mother of Georgia. E o statuie din aluminiu și o înfățișează pe o femeie îmbrăcată în port tradițional georgian, care într-o mână are un bol cu vin pentru cei ce vin în Georgia ca și prieteni și într-o mână are o sabie pentru cei care vin în Georgia ca și dușmani. Deci, ori bei, ori mori, ceva de genul. O grămadă de lume vine aici. În spate e o alee plină cu suveniruri și bazaruri și e foarte aglomerat.
Vrei să mergem pe acolo? Bumaga. Bumaga. Și-mi plac balconașele astea. Da, foarte fain. Sunt peste tot. În fiecare casă are câte un balcon din ăla. Da, astea. Astea nu sunt apele sulfuroase, că parcă miroase a sulf. Da, s-ar putea. Păi acolo în față mergem la băi, cumva, în spatele băilor la mici. E plin de turiști. Bine, asta e și partea mai veche, un fel de centru vechi. E normal să fie plin de turiști. Aici este înghețată cu vin. Da, am văzut înghețată cu vin. De acolo. Uite, 5 lari. Aici, dar nu știu acolo, că mai era una înainte, dar n-am mai întrebat. Dar nu vreau chiar acum. Deci doar aici au înghețată cu vin. N-am văzut în altă parte, adică am întrebat și în Kutaisi, dar n-am găsit. O să ne luăm, dar nu acum, bine? Că altfel o să curgă pe mine la ce cald e. Să bancă acolo, neocupată. Hai să vedem dacă la cascadă, uite, cascada. Wow, dar chiar e mare. Mamă, câtă cascadă în mijlocul orașului. E așa și în canion, practic. Vezi cum merge lucrurile. Sunt numai de podețe făcute. Da, vezi ce fain, în mijlocul orașului ai niște chei. Da. Și o cascadă. Da, asta chiar n-am mai văzut în alte părți, adică așa, în mijlocul orașului să ai și chestia asta. E plin de oameni, cred că toată lumea se adună aici că e răcoare. Dar chiar e răcoare aici. E și o umbră, da. Și vine așa vapor. A plouat mult în ultimele zile și mare apa. Da, da, păi am văzut și râu, că era așa învălburat. Toată fără de oamenii. Dacă locuiești acolo la balcon, auzi cascada în fiecare zi, în fiecare noapte. Doar foarte bine. Mergem în față? Da, Sau? mergem în față ca să ajungem la băi. Bine, hai. Băile, uite aici costume de astea. Da. Tradiționale. Хотите, одевайте чохли. Посмотрите. Если хотите, Chiar sunt foarte faine casele astea. E foarte faină zona asta. Băile. Și aici, da, aici sunt băile turcești, specific arabe, persane, nu știu exact, sunt foarte vechi. Ape sulfuroase. Da, începe să miroase a sulf. Pentru că aici, în Tbilisi, s-au descoperit băile sulfuroase de acum 1000 și peste 1000 de ani. De acolo vine numele orașului. Da, de acolo vine numele orașului. Etimologic vorbind, Tbilisi înseamnă loc cald. Ideea de cald vine de la ape termale. Au formele astea de cupole pentru că înainte le construiau așa ca să intre lumină naturală de afară și să poată ieși aburul. Pentru că înăuntru sunt băile. E foarte cald, apare o temperatură de 45 de grade. Și acum se pot face băi. Sunt băi publice și băi private.
When couple pass here, stay right. Și am ajuns la clădirea asta frumoasă, clădirea băilor private. Private? Aici, da, aici intri ca să mergi la băi private, poți să-ți închiriezi. Ca și Alea cred că sunt băile publice, nu știu exact celelalte. Dar aici poți să închiriezi băi private pentru 2, 4, 6 persoane și prețurile sunt așa între 70 și 150 de lari. ca Taltubo. Da, ca la Țaltubă, doar că aici sunt băi sulfuroase, din alea care miros au clucite. Dacă vrei să stai o oră la... Eu m-am gândit dacă vreau, că poți să faci scraburi, masaj, chestii. Doar că e foarte mică așa încăperea în care stai și apa e foarte fierbinte și nu știu dacă aș rezista în mirosul ăla și în spațiu așa închis. și la temperatura... Da, așa nu e foarte scump dacă stai să gândești. Pe o oră să dai 70 de lari pentru 2, aia înseamnă cam 100... 50 de lei. Nu, 130 de lei, cam așa. Da. Poate e fain iarna, dar afară nu vine. E foarte faină clădirea asta. Ai mozaic? Nu? Da. Ai picate? Mozaic pare. Nu, are plăci din astea ceramice. Da, ca mozaicul. Da. Bucăți mari de... Acolo nu știu ce ceramică. scrie. Și așa arătau băile publice, doar că nu știu exact dacă acum mai sunt publice. Știu că există în oraș, dar nu știu unde sunt băi publice. Și hotelul ăla se cheamă Banotu Bani. Așa se numește tot cartierul aici. Banotu Bani înseamnă cartierul băilor. Am ajuns într-un bazar subteran. De asta mai mult zici că e galerie de artă sau ceva. Wow, câte chestii. Uite coan din asta din care beau ei vinul. Și căciulile lor tradiționale din astea din blană de oaie. Asta e un bazar cu chestii tradiționale, dar mai exclusiviste, așa. Și acum ieșim pe altă parte. Am ajuns în cartierul evreiesc. Nu știu exact dacă asta e o sinagogă, Da, e dar e sinagogă. steaua acolo în vârf. Și aici un monument. Și Mother of Georgia acolo. Acolo e sus de nim. Da. Te-am adus într-un loc și nu știu unde, nu? Vreau să intru în casa asta. Nu se poate intra. Ba da, se poate, dacă nu deranjezi oamenii. Că aici locuiesc, adică eu așa, o casă cu curte interioară. Da? Care nu se poate intra. Se numește Casa Caleidoscopului. Eu știu, dar uite acolo se scrie.
Tu știi ce fain e înăuntru aici? Pe din afară nu arată așa bine, dar înăuntru e fain. Știi de ce se cheamă Casa Caleidoscopului? De ce? Pentru că are geamurile alea așa, care pe interior sunt colorate, de-aia aș fi vrut să intrăm. Acolo, capitalul. Da, și știi, când erai mic, n-ai avut caleidoscop. Tub din ăla ca un telescop, doar că nu vedeai cu el la distanță și învârteai, știi, și se schimbau culorile, nu știu, oglinzi din alea colorate. Știu, dar n-aș că se numește caleidoscop. Dar pare că am părăsit-o, nu știu dacă mai e cineva. Ba da, e, dar probabil veneau turiștii și nu mai sunt de acord să, tot intre oamenii în casa lor. Că locuiesc oameni. Da, în altă parte, acolo să haine, aici că am părăsit în partea asta. Așa e foarte colorată aici, balconul ăsta. Da. Dar probabil că de asta, să nu mai intre oamenii. Și e o scară foarte frumoasă în interior. Uite și acolo cum e clădirea din spatele tău. Da. Are geamurile colorate. Foarte colorată. Ce, te-am adus degeaba până aici? Nu chiar. Am dus în partea cartierului evreiesc, nu-i problemă. Nu este departe, hai să mergem acum spre pod. Cartierul ăsta evreiesc nu pare chiar... Da, cam dărăpânat acolo scările de lemn. Da, dar multe clădiri așa, uite cum e asta crăpată, nu e ok deloc. Dar să știi că aici la cartier evreiesc, în partea din spate, nu e așa de... Sunt mai abandonat clădirile. Da, și păcat de ele că sunt clădiri foarte faine și toate au balcon din ăla. Dar că sunt așa lăsate în paragină. Suntem în districtul vechi, în Old Tbilisi. Deci e plin de restaurante, baruri, cafenele, cofetării, detetanti. Хотел форель? где большая вода, может быть навсегда. Se ridică balonul deasupra capitalei și aici în față avem un copac, copacul de fier. Suntem la Podul Păcii. E una dintre clădirile futuriste din Tbilisi. Nu sunt foarte multe ca și în Batumi. I-aș putea să fie mai multe, având în vedere că e capitala. Dar nu sunt foarte multe și asta e una dintre ele. E din 2010 și e un pod pietonal, un pasaj construit în întregime din sticlă și oțel și face legătura între Old Tbilisi, adică districtul vechi, și districtul nou.
și cu prietenii ăștia? Am slăbuți. Vezi că am subnutriți, da. Le face poze. Ăsta e fotograf. Săracul ăsta sare? Nu înțeleg ce a vrut să spună autorul. Și aici sunt și mai multe statui. Dar chiar sunt frumoase balcoanele astea. Asta e turnul cu ceas și în fiecare seară la ora 7, de acolo de sus ies statui din alea cântătoare. Cam cum am văzut în piațeta din Batumi, știi? Da. Arată ca în Alice în Țara Minunilor. Cumva vrea să arate că nu e totul perfect în viață sau... să merge sau cumva. Ok, deci are poveste. Da. Allora, Che si era, înghețată cu vin. Cum e? Nicio reacție? Zic, are gust de înghețată aia cu vanile, doar că are un pic de iz de strugure. E scăpusă pe ravie, așa zice. Așa scrie aici. Are gust de așa un fel de strugure fermentat și cu vanile. Dar nu e rea. Dar nu e ceva wow, adică e bună. Are culoare de saperavie, adică vinul lor cel mai renumit. Da. Vin Deci roșu, mai așa. e una? Nu mai luăm încă una. Adică de-aia aș fi vrut să luăm doar una. Nu, pentru că nu, știu dacă ne place. mie îmi place la gust, dar e prea rece. Am chiar mâncau ca o cremă. La o mănâncă înghețată caldă, dacă nu știați. Nu cald, dar ca o cremă. Eventual mai jucăm în altă parte, poate o și mai... Dar nu cred Mi se că pare ar putea că- să fie diferită, că e, nu e înghețată de vin, adică Nu, are o da, chestie, probabil care, nu știu, Mi se pare că are multă apă în ea, știi? E cremoasă, adică nu e înghețată păi da, dar e vin, adică n-ai de unde să ai cremă, dacă e, pe la înghețată, că vine puțin. e aromă doar de Da. saperare. Cam asta a fost ziua noastră în Tbilisi. Mai sunt locuri pe care vrem să le vedem, dar nu vi le putem arăta pe toate într-un singur vlog, așa că o să mai continuăm să explorăm orașul. Dar, ca prima impresie, Tbilisi mi se pare un oraș diferit de restul țării, adică așa un oraș cosmopolit, sunt expați din toate colțurile lumii, un cumul de culturi și arhitecturi de diverse tipuri, pentru că, având în vedere că orașul a fost sub diverse ocupații de-a lungul timpului, fiecare și-a lăsat amprenta și și-au manifestat influența. Există clădiri din perioada comunistă, clădiri mult mai vechi din perioada perșilor sau turcilor. Tocmai treceam pe lângă o nuntă turcească și era așa ciudat cumva să vezi în Georgia asta. Sunt foarte mulți care locuiesc aici. Da, da. La alte venituri, atunci... Dar ne place, e așa un oraș viu. Partea veche a orașului chiar... Da, nu partea este explorată. veche ne place foarte mult. Probabil că o să continuăm ziua, adică eu o să continui ziua cu mers la meci, al doilea meci, dar nu o să mai filmez acolo pentru că am văzut cum arată stadionul și atmosfera, apare așa mici cadre. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem în următorul video.